Există multe pericole în natură care pot reprezenta o amenințare pentru supraviețuirea umană. Este întotdeauna important să fii conștient de mediul înconjurător și să fii pregătit pentru a acționa în mod corespunzător în cazul unei întâlniri neașteptate cu animalele sălbatice. Salutare, stimați fani, și bun venit la un nou episod plin de aventură și suspans. Astăzi, haiducul se pregătește pentru o misiune specială și plină de provocări. Perioada de împerechere pentru mistreți este din noiembrie până în ianuarie și după o perioadă de gestație de aproximativ 4 luni, primăvara se nasc în medie 6 purcei. Toți prădătorii mari sunt considerați dușmani ai mistreților. Dar având în vedere dimensiunea și greutatea impresionantă a mistrețului, chiar și urșii preferă să nu se implice cu masculii adulți, ca să nu mai vorbim de lupi. Haiducul, experimentat în arta supraviețuirii în sălbăticie, se pregătește să-și învețe copilul cum să se ferească de pericolele naturii. Micuța Selena folosește abilitățile de orientare după soare. Poziția soarelui în timpul zilei sau a stelelor în timpul nopții îți pot oferi indicii despre direcția nordului sau a altor puncte cardinale. Selena este atentă la detalii precum direcția creșterii mușchilor pe arbori, fluxul unor râuri sau pâraie sau alinierea unor forme de relief, indicii despre orientarea ei în teren. Pentru a evita situațiile de pericol cu mistreții, micuța Selena este învățată să respecte anumite reguli de siguranță în întâlnirile cu aceste animale sălbatice. Mistrețul este un animal sălbatic puternic și uneori imprevizibil, care poate prezenta un anumit pericol pentru oameni în anumite situații. Deși mistrețul este în general timid și evită contactul cu oamenii, există câteva motive pentru care acest animal ar putea reprezenta un pericol. Mistreții pot deveni agresivi atunci când simt că teritoriul lor este amenințat sau că puilor lor le este pusă în pericol viața. În aceste situații pot să atace pentru a-și proteja familia și teritoriul. În anumite situații de necesitate sau în perioade de foame, mistreții pot deveni agresivi în căutarea hranei. Dacă simt că sunt în pericol de a nu obține hrana necesară, pot deveni mai agresivi în încercarea de a supraviețui. Uneori mistreții pot deveni agresivi dacă sunt provocați sau agresați de către oameni. Atitudinea umană față de animalul sălbatic poate determina reacția acestuia. În primele zile, Selena a avut parte de provocări majore. Trebuia să-și procure apă și hrană, să-și construiască un adăpost sigur și să se protejeze de animalele sălbatice. Cu toate acestea, cu inteligența și priceperea ei, Selena a reușit să se descurce în condițiile aspre ale habitatului sălbatic.